Horoscopul zilei. Berbec. Este posibil ca rutina să lipsească din viața voastră, iar acest lucru ar putea avea un impact negativ asupra performanței de la locul de muncă. Încetul cu încetul, multe obiceiuri ar putea deveni haotice, cum ar fi programul de somn și dieta voastră. Încercați să puneți puțină ordine în viață, nu puteți da greș cu o nouă agendă. Însă cei pasionați de tehnologie pot apela la o aplicație telefonică cu același rol. Este posibil ca situația financiară să se îmbunătățească după o perioadă cu ghinion. Astăzi ar trebui să vă așteptați la o sumă de bani în plus, însă încercați să economisiți mai des. O astfel de obișnuință vă poate scăpa în anumite momente de mari probleme. Taur. Astăzi vă veți afla în compania unor persoane care își petrec timpul împreună, judecând deciziile și cuvintele celor din jur. Evitați să participați la astfel de discuții, deoarece această negativitate este ultimul lucru de care aveți nevoie. S-ar putea să beneficiați de puțin timp liber seara, pe care ați putea să-l petreceți cu cei mici. Vor fi momente plăcute care vă vor ajuta să vă relaxați. Veți avea oportunitatea să schimbați direcția spre care se îndreaptă cariera voastră. Însă pentru acest lucru va fi nevoie de puțin curaj și de un plan concret. Nu vă faceți griji cu privire la reacția familiei, deoarece veți avea susținerea acestora. Gemeni. Există posibilitatea să aveți probleme cu digestia în aceste zile, iar vinovatul ar putea fi zahărul, mai exact consumul excesiv de zahăr. Încercați să obțineți doza zilnică din fructe și să înlocuiți zahărul cu mierea atunci când este posibil. Gândiți-vă la moduri sănătoase de a vă alimenta. Dacă anumite lucruri stau în calea voastră și refuzați să vă apucați de un proiect până când nu rezolvați aceste probleme, atunci nu mai stați pe gânduri. Altfel, riscați să pierdeți o oportunitate inedită. Ceea ce este important pentru voi nu va fi neapărat apreciat de cei din jur, însă acest lucru nu ar trebui să vă schimbe atitudinea. Aveți destule interese în comun. Rac. În această perioadă veți începe să vă faceți planuri pentru viitor, însă prietenii voștri s-ar putea să aibă alte priorități sau pur și simplu să nu fie pe aceeași lungime de undă. Dacă vă doriți să economisiți destul pentru a face o investiție importantă la sfârșitul anului, va fi necesar să faceți anumite sacrificii. Acest lucru include și petrecerea concediului într-un loc select. Astăzi veți avea energie necesară pentru a privi problemele de la locul de muncă drept provocări ce pot duce la evoluția voastră profesională. Nu are rost să vă îngrijorați doar pentru o durere de cap sau o stare de moleșeală. Acestea sunt, cel mai probabil, rezultatul oboselii. Leu. S-ar putea ca sentimentele voastre să piardă astăzi din intensitate, veți fi mai dornici să-i ascultați pe cei din jurul vostru, iar această schimbare va fi apreciată. Este posibil să primiți o veste neplăcută la locul de muncă, însă veți rezolva problema în următoarea perioadă dacă alegeți să aveți încredere în aptitudinile colegilor. S-ar putea să suferiți din cauza digestiei proaste, deși acest lucru poate fi remediat printr-o dietă adecvată. Acționați cât mai repede și eficient pentru a nu lăsa situația să se înrăutățească. În sfârșit veți găsi un interes comun pentru voi și un prieten apropiat de care încercați să vă apropiați. Fecioară. Nu veți fi prea dornici să-i așteptați pe cei din jur să se decide asupra unor probleme care vă includ pe voi. Însă este posibil să nu aveți de ales. Pentru a scăpa de sentimentele negative, încercați să vă îndepărtați temporar de situație și să vă îndreptați atenția înspre un hobby plăcut care vă poate remonta psihic. În sfârșit, observați rezultatele dietei pe care o urmați. Acest lucru vă va încuraja să continuați în încercarea voastră de a duce un stil de viață sănătos. Veți avea parte de mult noroc din punct de vedere financiar, așa că puteți să vă cumpărați perechea de pantofi pe care o doriți, fără a vă simți vinovați. Balanță. S-ar putea ca partenerul să nu înțeleagă ce vă deranjează din sugestiile pe care ați încercat să le faceți, să nu reușească să-și dea seama ce anume doriți. Ar trebui să fiți răbdători, deoarece nu ați fost sinceri de la bun început.
așa că o parte din vină vă aparține. Nu fugiți de provocări la locul de muncă. Aveți nevoie de proiectul nou pentru a vă demonstra abilitățile de lider, în special dacă vă doriți acea mărire de salariu. Este posibil să vă ocupați de o investiție importantă în această perioadă, așa că veți avea nevoie de sprijinul și sfaturile celor dragi. Dacă sunteți foarte agitați, pe timpul zilei, încercați să înlocuiți cafeaua cu o ceașcă de ceai. Scorpion. Vă doriți o schimbare în viața personală, însă nu sunteți dispuși să dedicați destul timp acestui lucru, iar asta se va observa în dispoziția voastră de pe parcursul serii. Dacă împărtășiți aceste planuri cu un prieten apropiat, s-ar putea ca acesta să vă încurajeze sau chiar să vi se alăture. Încercați să nu analizați prea atent o relație aflată de-abia la început de drum. Încă vă aflați în perioada în care vă obișnuiți cu preferințele și obiceiurile fiecăruia. Ar trebui să vă bucurați mai mult de aceste zile. Nu riscați atunci când vine vorba de sănătate, consumați mai multe fructe și legume, însă asigurați-vă că acestea nu au fost tratate cu substanțe periculoase. Săgetător. După perioada în care vi se pare că stagnați din punct de vedere profesional, veți avea foarte multe opțiuni pentru cariera voastră. Nu vă grăbiți atunci când faceți o alegere și apelați la sfaturile celor din familie. S-ar putea ca atitudinea unui prieten să vă surprindă astăzi, însă veți învăța ceva important de la acesta. Se anunță o schimbare în bugetul vostru și s-ar putea să fiți nevoiți să cheltuiți bani doar pe lucrurile necesare pentru o perioadă. S-ar putea să vă prindă bine, așa veți învăța să economisiți. Aveți grijă dacă începeți să vă apucați de renovarea unei camere din casă, deoarece veți fi predispuși micilor accidente. Lucrați cu multă răbdare. Capricorn. Nu este nimic greșit în a urma un trend, în special dacă acest lucru vă permite să petreceți mai mult timp cu prietenii sau socializând cu persoane noi. Nu lăsați criticile anumitor persoane să vă strice buna dispoziție. Veți avea o energie pozitivă la locul de muncă, ceea ce îi va determina pe colegi să vă implice mai des în proiectele lor. Veți avea oportunitatea să învățați lucruri noi. Nu neglijați durerile reumatice, deoarece este puțin probabil ca situația să se îmbunătățească de la sine. S-ar putea să găsiți un subiect care vă fascinează și care vă va ocupa tot timpul liber. Poate veți putea face un lucru pozitiv cu acesta. Vărsător. Astăzi este foarte posibil să se ivească o serie de condiții favorabile unui flirt îndelung planificat, însă potențialul partener ar putea să renunțe dacă ezitați prea mult. Este posibil să priviți părerile în contradictoriu drept insulte aduse la adresa voastră. Încercați să stați departe de o dezbatere cu prietenii voștri. S-ar putea să vă doriți o schimbare de carieră, însă ar trebui să vă asigurați că aveți un plan concret pentru bugetul din următoarele luni. O slujbă nouă ar putea fi greu de găsit, așa că fiți cât mai prudenți. Astăzi veți fi predispuși durerilor musculare, dacă sunteți persoane active, s-ar putea să vă fi forțat corpul cu niște exerciții prea dificile. Pești. Încercați diverse metode pentru a vă asigura că abordați fiecare sarcină cu multă creativitate. Muzica, culorile potrivite mediul în care lucrați sau chiar și compania în care vă aflați sunt elemente care vă pot influența starea. Nu economisiți atunci când vine vorba de sănătatea voastră, în special cu privire la dietă. Organismul vostru are nevoie de alimente de înaltă calitate. Altfel, orice încercare de a adopta un stil de viață mai sănătos ar fi în zadar. Ascultați cu atenție atunci când cineva drag va face o confesiune. Este posibil ca persoana în cauză să se aștepte la un sfat mai consistent din partea voastră, însă aveți grijă să nu amăgiți pe nimeni. Horoscopul zilei de azi.